V-au zis ceva în tren că întârzie? La fix când trebuia să ajungă, ne-a spus să întârzie jumătate de oră. În gara de nord, trenurile au ajuns cu 10 de minute întârziere. Cele mai afectate au fost garniturile care au trecut prin estul și sud-estul țării, acolo unde sunt în vigoare avertizările de ninsoare și vânt. Unii călători au aflat în tren că nu vor ajunge la timp la destinație, alții chiar înainte să plece. 35 de minute. Au spus ceva în tren? Ce s-a întâmplat? Nu, dar controlorul de la gara de unde am urcat a avut grijă să avem condiții bune, ne-a invitat înăuntru și am stat la căldură. În tren nu s-a menționat nimic, doar în gara a spus că o să întârzie 15 minute. Și am întârziat 20. Sunteți obișnuiți cu întârzierile? Da, e normal. Viscolul de noaptea trecută l-au simțit și cei care s-au urcat în trenul de Iași. Acesta a ajuns în gară cu o întârziere de 140 de minute. Chiar și așa, sunt și români care s-au încumetat să plece la drum pentru a se bucura de peisajul de iarnă de la munte. Au așteptat 20 de minute să se urce în trenul care pleacă spre Sibiu și care ajunge în stațiune din Valea Prahovei. Acolo, într-adevăr, este o problemă din cauza vremii. Se circulă pe un singur fir în zona Predeal. În această dimineață, CFR a decis să anuleze mai multe trenuri pe ruta București-Nord-Constanța după ce un fir de contact s-a rupt între Sărulești și Lehliu. CFR le recomandă celor care pleacă la drum în aceste zile să solicite informații despre circulația trenurilor la numărul de telefon 021 9521, ori să verifice orele de sosire și plecare pe site-ul cfr.ro.